Bun găsit la un nou videoclip în care vreau să testez această cameră GoPro Hero 11 Black, să văd cam ce poate și să o compar cu iPhone 14, telefonul de pe care am filmat până acum. Deci, haideți să vedem ce poate. Vreau să văd dacă înregistrează sunetul așa bine. Tot semnalizatoarele și cam pe unde-i trafic îmi vine o leacă mai greu sau cel puțin până mă acomodez. Mă obișnuiesc cu încălțămintea asta de enduro pentru că nu prea îmi vine, încurc comenzile, cum s-ar spune. Și nu simt nici pedala de frâna din spate.
Bun, deci acesta este testul decisiv, aș putea spune, pentru că acum filmez de pe iPhone, dar stau cu unghiul pe normal, adică pe 1. Acum o schimb la 0.5 și după cum vedeți deja nu se mai vede absolut nimic. Conectez faza scurtă la motocicletă. Acesta este câinele meu, dacă ceva. Bun, și se vede cam așa cu faza scurtă. E încă acceptabil, dar tot nu se vede foarte cine știe ce. Și deja asta e faza lungă. Am impresia că faza lungă doar prin părți mai adaugă puțin. În orice caz, cam asta așa se vede. Vreau să văd acum cum se vede pe GoPro. Bun, și cam așa se vede cu... Ia să văd dacă... Hai să facem o tură ca să-mi dau seama cum se vede, totuși. Să văd dacă o să pot filma noaptea. Bine, oricum, prin locurile în care o să fiu, măcar o să fie luminare stradală, cât de cât o să fie mai luminos. Acum am lăsat încălțămintea de enduro și am ieșit în șlapi pentru că sunt destul de aproape de casă. Se simte foarte comod, se conduce în șlapi față de încălțămintea enduro, dar asta este.